Dragii mei, continuăm seria pastilelor motivaționale, iar astăzi o avem ca sursă de inspirație pe Teo Trandafir. Bună, Teo! Bine Bună, te-am găsit! Dana. Mulțumesc mult de tot de idei! Cum ești astăzi? Cum sunt în fiecare zi, pornită pe ei, pornită pe micuți. Așa de vreme încep programul de fiecare dată sau... Da? Da? Și ce vreau să te întreb de la început? Ce înseamnă să trăiești frumos? Cred că toți ne întrebăm la un moment dat. Cum trăim frumos? Care-i scopul vieții? Ce ne dorim, de fapt, în toată lupta asta de zi cu zi? Sunt trei întrebări diferite. La care vrei să-ți răspund? Pe rând, la toate, dacă poți, te rog. Păi hai să luăm... Ce înseamnă să trăiești frumos depinde foarte pentru tare... Pentru tine. A, pentru mine. Să nu fac rău niciodată nimănui, să nu neglijez pe nimeni, să încerc să acord atenția cuvenită fiecăruia, pentru că mi se întâmplă să nu pot, pentru că sunt foarte mulți oameni care mă înconjoară, să nu dezamăgesc munca aia fantastică pentru care sunt eu felicitată și cu care eu mă împăunez ca o mare divă, maladivă, deși nu e adevărat, pentru că nu eu muncesc atâta, e o echipă. Să mă îmbrac frumos, să vorbesc frumos, să fiu pregătită să-mi întâlnesc Mântuitorul și să am o vorbă bună, cam astea lucruri de zi de zi. Și să nu fac exces. Crezi în Dumnezeu? Mă întreb de parcă ar fi vreo raritate, ca toată lumea, sigur. Nu toată lumea crede în Dumnezeu. Nu toată lumea a tras să moară și s-a întors. Cum a fost acea perioadă? Mi-a schimbat modul de a privi discrepanța uriașă dintre cuvinte și fapte. Am înțeles atunci, în perioada aia, că vorbele pot fi spuse și pot fi iertate și pot fi șterse, dar faptele sunt cele care contează cel mai mult și cel mai mult. Teo, ești mulțumită cu viața ta de acum? Sunt mulțumită cu viața mea de acum pentru că ea e. Absența vieții se numește moarte și cu asta nu m-aș putea împăca, așa că orice fel de viață e mai bună decât absența ei. Și odată ce m-am prins de șmecheria asta care e foarte funny, sunt mulțumită pentru faptul că în fiecare zi cunosc oameni noi, sunt mulțumită că încerc să depășesc tot timpul condiția pe care o am și mă bucur că nu sunt mulțumită de mine niciodată. Nu sunt mulțumită de mine, cu mine, cu felul în care m-am prezentat, cu performanțele mele, cu locul unde mă găsesc. Îmi place să sper că încă mai pot, mai mult. Vorbeam înainte să începem interviul despre încrederea în sine. Tu cum stai cu încrederea în sine? Ca absolut toată lumea o să te uimesc. Dar nimeni nu are încredere în el. Dacă stăm să ne uităm acum la oamenii care ne privesc și ei se vor uita ei înșiși la ei, își vor pune întrebarea, oare eu am încredere în mine? Răspunsul este invariabil nu. Sigur, mai sunt vreo 2-3 psihopați care au încredere în ei și au senzația că orice ușă spirituală ar deschide cu piciorul, ar putea să spună, eu de aici încolo mă descurc perfect. Nu e adevărat. Eu nu știu, de exemplu, fizică cuantică. Eu n-am de unde să știu dacă într-o adunare de oameni mă întreabă unul care e teoria lui Schrödinger. Că vorbeam la un moment dat despre asta. Păi eu am înțeles teoria lui Schrödinger, dar n-am înțeles dacă fizica e vie sau moartă. Deci nu am încredere în mine. Dar ce, trebuie să le știm pe toate? Da. De ce să le știm pe toate? Ca să putem avea încredere în noi, pentru că altfel ne putem aventura într-o zonă în care să fim ridicoli, ceea ce este îngrozitor, sau necunoscători, iar termenii, cuvintele, sintagma nu știu, s-a desființat în România. Nu mai există oameni care să nu știe. Mergem acum în orice piață din București și întrebăm despre teoria lui Schrödinger și nimeni nu va spune nu știu. Va spune, e o teorie care la un moment dat a făcut valuri. Atunci, eu cred că e foarte sănătos să fii prudent, să n-ai încredere în tine, să n-ai încredere în instinctele tale, pentru că asta, repet, generează prudență. Viața trăită prudent e o viață trăită lung. Dacă tu ai încredere că o să spargi cu capul un zid, dar încredere maximă și te arunci ca lică să mă dău, o să ai surpriza pe care a avut-o lică să mă dău. Apropo de ideea asta de a spune nu știu, atunci când nu știi, pentru că mie mi se pare firesc să nu știu, că se tot vorbește de puterea vulnerabilității, de a te arăta așa cum ești. Ție nu ți se întâmplă? Adică nu ți-a întâmplat niciodată în emisiune să nu știi ceva și să zici sau să zici nu știu, asta nu știu, păi exact e perfect asta, uman să exact nu știu. Exact asta și spuneam, exact asta spuneam. Faptul că dacă nu știi, e bine să spui că nu știi. Să nu știi nimic e mai nasol. Dar să nu știi detalii când e vorba despre acord fin, cred că e permis fiecăruia dintre noi. Niciunul nu cred că poate pretinde că deține the truth. Nu,
care este cea mai frumoasă lecție pe care ți-a predat-o viața? Frumoasă lecție pe care... Frumoasă sau importantă? Ce-ți vine prima dată în minte? Eu am înțeles că să mergi pe drum, adică să mergi cu picioarele tale, să mergi să pui pas după pas, este o chestie foarte șmecheră, pe care eu o luam for granted și mie mi se părea că mersul pe drum e pentru toată lumea. Viața m-a învățat că nu e. Și că indiferent cine ești, e un moment în care invidiezi pe cineva care poate să facă această șmecherie, care poate să meargă, care poate să respire singur. Viața m-a învățat că nimic nu e for granted. La un moment dat, stăteam de vorbă cu un preot, bun prieten, plecam în excursie în Grecia. Chestia de asta scurtuță. Și îmi pusese în pasă de din speriuța de zi, și mă întreabă părintele, mă, dar ți-ai luat aia, ești pregătit pentru plajă, ești pregătită pentru plajă? Da, părinte, cum? Dar ești pregătită să mori? Nu. Păi, cum? Nu. Ești pregătită pentru toate detaliile și să mor? Nu, nu. Și eu am învățat să mă pregătesc pentru asta. Este un antrenament de zi de zi, un antrenament necesar, pentru că de fiecare dată moartea ne surprinde exact în aceeași ipostază. Oh! Li se pare o mare șmecherie când cineva a murit. Frățioare, mai devreme sau mai târziu tot aia se întâmpla. Vai, săracul cu tare, a murit. Dă, a murit acum sau murea peste 10 ani, tot aia se întâmpla. Bine că s-a întâmplat fără sechin. Dale mele. Astea sunt chestiile cu care eu mă mângâi atunci când pierd pe câte cineva. Bă, lasă că e mai bine așa. Da, se zice, dacă citești cărți motivaționale, că tot citim, e moda asta, să citești cărți motivaționale, trăiești în fiecare zi maxim, nu te gândi la moarte, nu te gândi la... Trăiești în fiecare zi la... Niciodată nu se întâmplă asta și de fiecare dată ești nemulțumit când pui capul pe pernă, pentru că te gândești că ai putut să faci mai mult. Suntem atât de preocupați să trăim motivațional încât uităm să trăim at all. Trăit înseamnă, te trezești de dimineață, te doare burta, bei cafeaua pentru că te gândești că dacă bei cafeaua stimulezi cu tare, ce să vezi, te duci la baie. Acolo epifania. După care te duci la serviciu și în serviciu, într-un spre serviciu, în 3.68, unde ăla pute. Nu poți în momentele în care faci lucrurile pe care le faci în fiecare zi să te ridici și să le vitezi așa. Nu, de fapt, trăim ce avem de trăit în ziua cu pricina. Suma ar trebui să ne dea cu plus, dar fiecare moment. De asta ar trebui să te simți vinovat că ți-e rău într-o zi. Nu pot să trăiesc în plin o zi în care mi-e rău, pentru că am mâncat ceva ce nu mi-a prit. Dacă ar fi să ne împărtășești o perioadă prin care ai trecut sau o greșeală pe care ai făcut-o și care ți-a marcat viața, care ar fi aceea? Am crezut în vorbe și n-am văzut fapte. Întotdeauna înainte de a lua o decizie, gândește-te împotriva unui om, desigur, gândește-te ce a făcut pentru tine și dacă nu cumva cuvintele alea sunt niște fluturi, niște iluzii, niște baloane de săpun. Aici mai am eu de lucrat. Te-ai simțit vreodată singură? Au fost momente din toată lumea. Toată lumea se simte singur și cine nu se simte singur are o mare problemă. Pentru că dacă nu ești singur din când în când să te adun tu cu tine și să te lucrezi, să te tricotezi, te disipi. Cred că marea problemă a oamenilor astăzi este că din teama aia bolândă de singurătate se aruncă în medii pe care după aia nu le mai pot stăpâni, pe care vor să le satisfacă. Facebook, cu tare, cu tare, tu la un moment dat vrei să-ți satisfaci consumatorii. Și tot dai, tot dai, vorba de Emilia, devii mai mult darnic decât harnic. De-aia dai la tăți nimică, fiindcă nici tu nu ai nimică. Și ajungi golit complet pentru că nu te-ai umplut în singurătatea ta. Doar singurătatea te poate face să te umpli. Singurătatea și suferința. Și oamenii se sperie de chestia asta mai tare decât orice. Vai de mine, suferiți, eu care trebuie să trăiesc într-o lume, eu care motivațional, eu care trebuie să... Nu trebuie să nimic. În această viață nu trebuie decât să fim fericiți și atât. Păi și cum facem să fim fericiți? Că uite, vorbeam la începutul interviului. Fiecare cu ale lui, studioară. De pildă. Tu, ce știi să faci? Păi, jurnalism, interviuri, ce fac astăzi acum? Te face fericită? Da. Ah, tot e bine. Da, acum nu e vorba despre mine, e vorba despre tine. E vorba și despre tine, pentru că fiecare poate să răspundă la exact aceleași întrebări. Eu nu trebuie să-ți răspund la nicio întrebare dacă nu vreau. Așa cum ești tu, mie, dacă nu vrei. Dar stăm de vorbă, nu e o chestie unilaterală. Cred că dacă găsești ceva ce faci și-ți și place, e minunat. În proporție de mai
mai mare de 80% oamenilor nu le place ce fac. Asta e adevărat, dar pe de altă parte mai există și procentul acela uriaș al oamenilor care se identifică doar cu munca lor. Și ceea ce e perfect. Cu ce vrei să te identifici? Cu viața de familie, poate. Cu viața personală. Că uite, se întâmplă să pierzi jobul pe care l-ai și tu ai fost în situația asta. Da, și găsești un altul. Dar până găsești un altul, nu e oarecum o situație în care te simți pierdut? Și dacă... Nu vorbesc de tine sau de mine, vorbesc în general. Iubita mea, primul lucru în viața asta e din strămoși să ai ceva pe masă. Că după aia lumea se adună în jurul mesii. Nu e invers. Tu le pui în ordinea invers. Întâi știi tu ce e de capul tău, adică ce job ai, ce perspective ai, ce treabă ai, după care te apuci și îți găsești un partener și faci un copil. Dacă te apuci și faci copilul înainte de a ști ce e cu tine, s-ar putea ca și copilul să fie nefericit, să trebuiască să scap de el ducându-l la mama, scap de copilaj, și nici familia să nu țină. Deci e invers. Primul lucru e jobul. Că te ceri cu bărbatul acasă, că divorțezi de bărbatul, serviciul nu trebuie să știe chestia asta. Viața ta de familie este urmarea directă a vieții tale profesionale. Una e ca eu, în momentul ăsta, să fiu, știu eu, croitoreasă, lasă cele, am niște așteptări sociale, am niște așteptări personale, și alta e să fiu doamna Teo. Înțelegi ce zic? Profesia generează viața de familie. Invers, poate genera, dar după părerea mea, poate fi catastrofal. Depinde fericirea unei femei de un bărbat sau bărbatul din viața ei? Sigur, sigur, sigur. Eu am făcut greșeala de a nu depinde niciodată eu de un bărbat. Niciodată n-am făcut asta, pentru că am văzut ce înseamnă să nu mai fie bărbatul. Și atunci am zis, bă, uite cum facem. Eu să mă am pe mine, ce știu eu să fac, cum pot eu să fac, și dacă vine și un bărbat, spaga mea, cam am bine, tragem împreună, adică se poate și cu și fără. La mine a fost un fel de bonus. Dar sunt femei care se agață de bărbatul din viața lor și în momentul în care ăla, ferească sfântul, moare, hotărăște altceva pentru el, pentru viața lui, se îndrăgostește de alta, hotărăște spre în America, lumea lor colapsează. Nu-mi place ca lumea mea să colapseze. Și atunci, hai să înfigem noi țărușul în viața noastră, punem noi cortulețul și dacă mai vine un țăruș, facem un cort mai mare, dacă nu, nu. Dar sentimental, normal că atunci când un bărbat se uite la tine ca la Dumnezeu și îți spune cea mai frumoasă femeie din lume, te simți cea mai frumoasă femeie din lume, întinerești și devii bună și calină și dulce și... Până în momentul în care bărbatul uită să mai spună lucrurile astea. Și te trezești, cum vorbeam cu o bună prietenă de pe acii, de pe holuri, te trezești că nu mai ești cea mai frumoasă. Și datoria ta e să cauți în continuare. Nu e niciun păcat în asta. Noi trăim în mijlocul unei societăți care consideră că femeia care își caută un bărbat care să o prețuiască este o femeie ușoară. Nu. Este doar o femeie care vrea să fie fericită. Și nu supără pe nimeni. Câtă vreme nu deranjezi pe nimeni, nu înțeleg de ce ai fi judecat. Care este cea mai... Și o să zic, frumoasă lecție sau cele mai frumoase cuvinte pe care ți le-a spus Maia? Gluia că mi l-a zis la televizor, dacă vă puteți imagina, n-aș fi crezut vreodată, în primul interviu pe care l-am dat la Canal D. Și a început să zică la televizor niște lucruri uriașe pe care le poți găsi pe YouTube. Zice, să știi că din cer eu te-am ales, am înnebunit. Ăla a fost cel mai frumos lucru care mi s-a spus vreodată în viața asta. Și cred că e așa. Pentru că în momentul în care a început să crească și să fie ca mine, să arate ca mine, să înțeleagă ca mine, să... Acum, de exemplu, vorbim despre dragoste și despre alegerea între suferință și safe. Și a zis, suferă, nu lua panta safe. Am prietene care nu s-au îndrăgostit niciodată, de frică. Și care îmi zic, bă, stai atât de invidioasă pe tine pentru că ai iubit, ai suferit și ți-ai rupt carnea de pe tine. Dar mi-ar fi plăcut și mie să am curajul ăsta. Și am zis, Fimi, dă-i, îndrăgostește-te, o să vină momentul ăla. Nu ești coapta cu, dar o să vină și o să suferi și o să fim împreună pentru că am trecut pe acolo, știu exact drumul. Ai suferit de multe ori în dragoste? Am suferit ca un animal. Am suferit cumplit, am suferit de nu m-a ridicat de pe podele. A fost ceva înspăimântător. N-am spus niciodată nimic. Pentru că mi se pare oribil ca bărbatul care te-a rănit sau care, pe care l-ai rănit, până la urmă, că nu e dintr-o singură parte, să știe că tu suferi. El trebuie să-și trăiască suferința lui, nu să-i opui în brațe și tu pe a ta.
pentru că dintr-o dată se trezește într-o postură de dublă victimă. Victima lui și victima ta. Ori asta nu se poate. Și-a întăcut ca mormântul. N-am trimis SMS, eu nu sunt genul care... Dacă ar fi să ne împărtășești o lecție pe care ai învățat, sau poate Maiei, pentru că tot vorbeai că îi spui să aibă curaj din punctul ăsta de vedere, o lecție pe care ai învățat-o? Aruncă-te cu capul înainte. Dumnezeu cu mila lui. Ce-o fi, o fi. Decât să stai după aia să te gândești, bă, dar ce mișto era, dar ce circumstanță fantastică, dar ce răspânt i-am ratat. Nu mai bine te duci tu pe ea. Până la urmă, dacă iese bine, dacă nu și mai bine, câtă vreme nu mor din asta, e perfect. De la părinții tăi ce ai învățat? De la părinții mei am învățat că oamenii nu aparțin unii altora. După aia am citit în 800 de volume de Leluoșul ăsta care spune cam același lucru și anume oamenii sunt independenți, nu și aparțin unii altora. Eu am crescut în familia pe care mi-au propus-o ei. La un moment dat când eu am crescut, ei nu și-au dat seama că eu văd familia în continuare la fel. Și ei s-au despărțit pentru că erau doi oameni liberi și normal la cap. Și eu am înțeles că, de fapt, tot ceea ce poți tu vedea din interior ar putea fi complet aiurea. Tu din interior vezi într-un fel și oamenii în realitate gândesc cu totul diferit. Și am înțeles că lucrurile nu prea sunt ce par a fi. Te-a afectat despărțirea părinților tăi? Nu. Copiii care dau foarte mult vina pe părinți pentru eșecul lor sunt ratați pentru că n-au înțeles nimic din nimic. Foarte mulți dintre cei care mă înconjoară spun că n-au reușit în viață pentru că mama i-a certat, pentru că tata nu le-a insuflat, pentru că părinții au divorțat, pentru că mămica a decedat. Nu. Nu. Ai ratat pentru că ai ratat. În prima lună poți să plângi, în a doua lună poți să plângi, în al doilea an poți să plângi. Dacă plângi 20 de ani pentru că te-a certat mămica, înseamnă că ești prost. Se vorbește foarte, foarte mult de conceptul ăsta, de rănile pe care le avem din copilărie și că... Arată un copil fără răni. Un. Care să fie avut părinții perfecti, familia perfectă, școala perfectă, viața perfectă și să se trezească în lumea lui perfectă, în lumea asta. Păi vine toată lumea și rade câte un pumn în cap, îl zăpăcește. Dacă n-a avut o copilărie challenging, nu va avea o viață împlinită pentru că nu știe nici măcar ce e aia. Dacă se întâmplă ca în copilărie părinții să spună că nu ești perfect, că ești prost și toată viața să ai... chestia asta. Exact. Îți spuneau asta în copilărie? Da, ești un copil de nota 7. Ești un copil mediocru. Nu o să fii în stare niciodată de nimic. Și ca să le arăt părinților mei că nu e așa, am fost în stare să mușc din cer. Și mă bat cu oricine acum. Doar ca să-i arăt lui tata că n-a avut dreptate. Acum! Să vină leu, paraleu, chit că crăp. Adică dacă crăp tot e bine, că zice tata, bă, am luptat până când a murit. Nu se poate așa ceva. Cum? Să-ți lingi copilul pe chelie la nesfârșit spunându-i că e cel mai bun? Eu de altfel fac această greșeală cu fiul meu, care din păcate chiar e. Nici nu am ce să-i reproșez, că i-aș reproșa, dar am ce. Eu un copil de Cambridge, o văd cum muncește de-o găsește năibile, învață de rupe cartea în două, vine cu niște note de mi-e rușine mie, n-am fost în viața mea copilul care e fiul meu. Și să mă apuc eu să o cer. Când aud că are finals la science, catapos, mai zic că mă complexezi. Să mă pace. În copilărie n-ai fost un copil complexat, nu? Nu. Am fost doar un copil mediocru. Uh-huh. Chiar am fost mediocru. Ocru spre mediocru. N-am ieșit în evidență cu nimic. N-am luat premiu niciodată. Am luat mențiune. Păi și părinții ce ziceau? Că sunt un copil de nota 7. Șapse. Și nu simțeai că îi dezamăgești? Ba da, dacă nu puteam mai munci, răzvă. Atâta s-a putut. Un copil prost dă cât poate să dea. Un copil prost și a nota 7. Până la un moment dat, când am avut o discuție cu mine, aveam pe la 16-17 ani. Cea mai îngrozitoare discuție pe care am avut-o singura de altfel cu mine, în care am zis, băi, stimată fată, ce ești tu? Un copil de nota 7, corect, da. Ești mediocră, da. Ești în stare de ceva? Nu. Ai putea performa în ceva? Nu. O să stai cu ăștia toată viața? Nu. Cum facem? Hai să performăm, boss. Și m-am pus pe un sfânt învățat și pe o sfântă desfacere. A fost un fel de renaștere. Știi cum a fost la italieni între 1480-1550, pe acolo? Acolo m-am dus. Am fost Leonardo da Vinci, combinată cu Galileo Galilei, altoită cu Giordano Bruno. I-am mâncat pe micuț că nu se putea. Deci nu eram în stare de nimic. Nu știam geografie, nu știam unde-i pasul prisloc, nu știam nimic. Și acum
am aflat. Apropo de performanță, vorbim de cariera ta. Ești în centrul atenției, ai o emisiune foarte frumoasă și înțeleg că urmează încă una. Din același motiv despre care ți-am povestit. Fiecare om este nevoit să își pune problema dacă poate scăpa din locul intelectual în care e. Eu vreau doar să scap, să-mi scap mintea în alt loc. Eu nu voi renunța la emisiunea Teo câtă vreme mă va ține Canal D. Că știi cum e. E posibil la un moment dat să mă vrea, e posibil să nu mai vrea. Dar vreau să le arăt și lor, vreau să-mi arăt și mie, vreau să-i arăt și copilului de nota 7 care încă mă urmărește de lângă un radio Selena, că aș fi în stare să fac și un alt format, că o să țin minte, să aduc aminte, să țin minte, să aduc aminte ca reclamă concurenților că au 3 trepte, că au nu știu câte variante, că 50-50, că sună, că fă, că drege. Vreau să fac asta de dragul de a-mi antrena mintea. Și așa. Avem nevoie de pastiluța motivațională, pentru că am ajuns la finalul interviului. Ce ne-ai scris pe bilețel? Scapă! Adică? Din orice loc ai fi, gândește-te care e următorul tău pas. Nu te mulțumi cu ce ai niciodată. Încearcă măcar să-ți imaginezi că vei face mai mult. Și Trump face asta. Cel mai puternic om al lumii, după părerea mea, se gândește seara care va fi următorul lui pas și ce se va întâmpla în ziua în care va veni unul mai bun și mai tânăr decât el. Gândește-te tot timpul că în spatele tău e unul mai bun și gândește-te cum scapi din situația de a fi pus în inferioritate. Întotdeauna, oriunde ești, e perfect, dar gândește-te ce vei face mâine. Scapă! Te-au mulțumesc pentru interviul de astăzi. Ai fost minunată, ca de fiecare dată. Suntem cu ochii pe tine, pe Vrei să fii milionar și Teo în continuare. Nu știu să-l fac și sunt leșinată, dar învăț eu nu se poate. Mulțumesc încă o dată. Mulțumesc.